Povestea mea începe așa. Un tată sărac și îngrijorat, copil acasă și-a lăsat și a plecat în lumea mare, căci n-avea zău nici de mâncare. Flămând și obosit de drum, găsi într-un castel întins un copios dejun. Se înfruntă pe săturate și nu găsi pe nimeni să-i mulțumească pentru bucate. Ascuns în umbră, monstru care îl ospăta, de chipul omului se minuna. Dar când văzu că acel tată îi fură o floare din grădină, îl puse la pământ cu fața de amărăciune plină. Bătrânul tată, speriat de moarte, își ceru iertare. Îi zise că pentru a lui mică prințesă este această floare, căci rozele de ea îi amintește, de frumusețea ei ce inima îi întinerește. Când bestia de toate auzi, să o aducă la castel îi porunci. Să vin aici să-mi țină de urât, căci ani în șir mă simt și singur și posomorât. Bătrânul tată, când ajunse acasă, îi spuse fiicei sale ce-i se întâmplase. N-ai frică, tată, mă descurc cumva, cu frumusețea mea eu îl voi îmbuna. Cum va trăi bătrânul tată fără ea? În cât de vinovat acum se simțea? Dar mica lui prințesă era hotărâtă. Se va întoarce acasă, căci nu e monstrului sortită. Oh, ce-mi văd ochii, câtă frumusețe! Soția mea vreau să-mi fii până la bătrânețe. Eu? Nu, ești prea înfiorător și frică-mi este să fiu eu parte din a ta poveste. Mi-e dor de tatăl meu, el moare fără mine. Te rog, mă lași să plec. L-am tot visat că nu e bine. O, tată, bestia are un suflet prea curat. Pe mine ca pe o regină m-a tratat. Și uite, m-a lăsat în libertate. Eu sunt aici cu tine. Monstru e departe. Dar ce se întâmplă? Îl visez bolnav și neajutorat. Îl știu puternic, nici de cum la pat. Ceva se întâmplă. Nu-l pot părăsi. Mă-ntorc să-i spun că în gândul meu e zi de zi. Castelul o întâlni atât de pusteit. Bolnav era și al ei monstru părăsit. Oh, nu muri, rămâi, te rog, cu mine, rosti frumoasa în suspine. Eu te iubesc, cum n-am crezut că o s-o fac vreodată. Pentru a mea lipsă, eu te rog, mă iartă. Și prin minune un blestem fu dezlegat. Din bestie el prind frumos, la ale ei picioare se văzu îngenunchiat. Ai vrea să-mi fii soție, dulce frumusețe? O, da, rosti frumoasa, și se încheie a mea